La toți, salut, voi sunteți la canalul Vlad Vital Oficial și azi ne jucăm în joaca Sword Play. Hai să începem să ne jucăm. Ce foarte ușor. Trebuie cu sabia asta. Ia că uitați, ia ca așa. Hop! Hai, vin cu așa, ia, pe două. Și încă mai ușor, ia ca așa, hop. Repejor. Cu 70. Later. O reclamă. Stați, o leac. Gata, a trecut reclama, mai departe începem să ne jucăm. Hai, vin cu așa. Hop. Hop, răb, pe toți. Iac. Așa trebuie să fim atenți. Iac, hop. Și am câștigat. Plus 70. Eu le-am luat pe toate. Numai asta cu reclame nu le-am luat. Haideți, mai departe. Hop. Easy. Super easy. Asta e. Hop. Ia, hop. Ca așa levelul bonus îmi trebuie să iei bani. Tac. Dolari, nu știu mai. Nu mai, da, totuși. Eu am tot aici în jocul ăsta. Haide. Așa trebuie să foarte ușor. Ia, uite. Lingu. Gata. Haideți să veniți. Și repejor aici. Poți trece jocul ăsta. Hop. Ia ca așa. Faci asta. Hop. Cu surikenul ăsta. Hai. Ce istorie? Nu normal. Am câștigat. Nici istorie. Так, așa. Hai mai departe. Ia. Op. Ia. Ca surichenurile. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5. Gata. Următorul level. Ușor. Ia, ca asta trebuie și o lecuță mai greu. Ua. Ia. Ha. Na. Am făcut treaba. Haideți mai departe. Nivelurile astea sunt foarte ușoare. Hop. Repejor, hop. Și gata. Nu trebuie să chinui mult. Так, așa. Repejor. Ia. Nici nu. Mai departe. Nu, din nou. Cum n-am putut? Hop. Hop. Dacă n-am dat în aia. Da, am luat și nivel sunt. Asta e tare. Ce să mai fac? Iac. Hop. Așa fac. Profesionist. Să-mi joc asta. Cam 520 la nivel. Așa. Trec tot. Ia. Tang. Altfel, da, așa cu... Bun, dar nu trebuie, eu pot și așa, cu fără dâns. Hai, să mă antrenez asta. Poate să mă trebuiască, poate că mi-a să upgrade-uri la jocul ăsta. Op. Atac, hai mai departe. Ia! Cum n-am dat? Da, strano. Op. Acolo nu mai era. Cred că mai dat încă o dată. Da, haideți. Repejor pește. Rast. 1. 2. E ușor joc asta. Poți descărcați pe unde vreți joc asta. Foarte tare, nici nu trebuie să chinui. Uitați.
Sunt niveluri care aproape se repetă. Opa. Hai mai departe. Pește din aur. N-am. Repejor. Nu dovedit cu suricenile astea. Aha, asta mi-e greu. Hop. Da, totuși, câștigăm. Coroana. Abia. Hai să mai departe. Dinamituri. Da, mănică aproape. Hop, ia ca așa. Punem așa pe mijloc. Poate să fie gata. Punem așa. Unu. Două, tac. Ia! Haideți mai departe. Ia! 1, 2, 3 și gata. Gata. Așa. 1, 3. Încă 3. Tac. Să, gata, am terminat. Mamă. Eu nici nu știu câte sunt nivelurile aici în total. Da, asta cred că foarte multe. 1. Ia! Cheile cele mai importante. Aproape. Au fost important când îmi trebuie eu bani ăștia. Acum nu îmi trebuiesc. Hop. 1, 2. E ușor. Iac. Și gata, am terminat. Ia. Hai, hop. Nici nu poate să fac. Tac. Tăiem patronul. Hai. Ups. Nu trebuie așa să... Așa. Na. Și gata. Și e rip. Cu dânsul. Hop. Deodată pe amândoi. Double kill. Trebuie să scriem. 1 kill. Un kill cut. Da. Gata. Haide. Un pușc. Eu nu iubesc nivelul ăsta aproape deloc. Și... Sare. Da. Lingangu, liwancha, lingangu. Gata. Terminat. Hop. Желез am tăiat. Nu желез. Tac. Hop. Gata. Minus cior. Da. N-am putut trăi. Iar? Ok. Cum asta? Op, și păca. Ca din nos. Cioarnă. 1, 2, 3, 4, 5. Gata. Op. Am crezut că dovedesc. Nu. Am dovedit. Cred că trebuie să termin videoclipul. Da. O să termin. Iac. Gata.
abonați-vă și puneți un like-uri dacă aș fi multe like-uri și vizionări. Aceasta fac un nou videoclip. La revedere!